va să zic că un alt ritual pe care ți-l recomand să-l faci în fiecare zi ca bărbatul să nu dispară este să nu faci tu pas către bărbat. Nu te duce tu spre el. Lasă-l pe el să vină după tine. Adică, practic, și în cele mai modeste, simple gesturi ale zilei, nu te duce tu după el. Dacă el este în dormitor și tu ești în bucătărie, nu te duce în dormitor după el. Dacă el este în bucătărie și tu ești în dormitor, că spre fericirea unora se poate și așa ceva, nu te duce tu după el în bucătărie. Lasă-l să vină după tine. Fă pasul înapoi, nu pasul înainte. Ține minte de la bătrânul doctor Andrei. Pentru că acest pas înapoi este cel care este în acord cu legea atracției. Tu îl poți avea pe bărbat atrăgându-l și nu ducându-te după el, nu făcând ofensivă.